lipsurile care vor fi în continuare. Vom da glas copiilor din această scenetă și dorim să luăm emoțiile lor noi și să lăsăm să-și spună cuvântul. Domnea pe atunci la Roma, cum ne spune și Scriptura, Cezar August împăratul, care scurt a dat dictatul, să se facă recesământ a tot ce este pe pământ, ca stăpânirea să știe, ca tot ce are în împărăție. La porunca generală, oamenii au dat năvală, prin orașe să se înscrie, fiecare precum știe, după datină și stat, în orașul său natal. La al cezarului decret au pornit spre Nazaret Iosif, bărbatul cel drept, împreună cu Maria, născătoarea lui Mesia. Și-au tot mers vreo 4 zile, tot pe drumurile pline, printre oameni și cămile, când au nimerit în cetatea lui David, Betleem, orașul sfânt. Iată că am ajuns, Maria, s-a sfârșit călătoria. Te rog încă un pic mai rapidă, stai puțin aici și așteaptă, ca să mă repet îndată până acolo la Cerhan, să vă noi găsi în el un ungher cu un pac curat pentru a-l împăra. Nu fi necăjit, Iosife, chiar dezgrel aceste chivite, trebuie să avem mereu nădejde în Dumnezeu. Hanul este aglomerat, nu alive. Hangiule, fii bun, suntem frânți de atâta drum. Știu că hanul e tixit cu lume care a venit, dar vezi, poate găsești vreun loc să ne adăpostești, că acum în plină noapte nu mai am la cine bate. Nu pot, omule, nu pot. Tot e plin până și în pot. Ce să-ți fac în astă seară? Hai să dăm și tu pe afară. Știu, e frig, dar nu mor până dimineață. Hai, te rog, vezi cum faci. Poate poți undeva să ne bagi, undeva sub scara casei, ca să nu dormim pe afară. Maria, tare-ți necăjit. Hanul întreg este tixit. Niciun loc nu am aflat unde să merg să bat. Cum să le spun să nu ne lase în drum? Nu fi necăjit, Iosife. Nici când mai bogat n-am fost de bun pentru... Nu! Cine cel ce-mi bate în poartă la așa oră înaintat? N-avem loc pentru străini, caută pe la vecini. Dar vă rog, sunt roda voastră. Am dorit să stăm în gazdă. Sunt Iosif din Nazaret. Am venit la recesământ. Nimeni nu ne ia în seamă. Și tare mi-e teamă că Maria va fi mamă. Dar acum spui să te primezi la mine, să te adăpostesc? Nu. Mi-e foarte greu să aud în locașul meu un copil ce tot plânge. Liniștea mereu mi-o frânge, dar să nu spui că sunt rău și te ajut la greu. Uită-te lângă Han, un graj, măturați-l și intrați. Uite, Maria, ce am găsit. Un staul mic și părăsit. La o margine de oraș, casa pentru nevoiași. Lasă, Iosife, nici când mai bogați n-am fost. De-i bun pentru vaci și boi, o fi bun și pentru noi. Negăsind în altă parte găzduire în astă noapte, Iosif duce pe Maria să-l dea lumii pe Mesia, într-un mic și vechi sălaș, nu departe de oraș. Iată, Domnul vine în lume, grijulie mama-l pune, jos pe paie și zâmbește, iată pruncul drăgălaș, chip ceresc de îngeraș, blând spre mama lui privește. Dorm, copilaș, dorm ușor, sufletel drăgălaș cu un podor, nici zuzetul gâzelor mici nu se aud pe aici. Luna privește de sus, norii departe s-au dus. Pe fruntea ta nu-i niciun nor, dorm copilaș, dormi ușor. Jos pe paie pruncușorul doarme dulce ca un miel. Mama sa de drag răpită nu-și ia ochii de la el. În genunchi, mai la o parte, stă Iosif gândind mereu la adâncul din misterul dragostei lui Dumnezeu.
speriați, e adevărat, voi nu visați. Asta e noaptea minunată când Mesia se arată. Ia ascultă, frățioare, parcă aud din cer cântare, o cântare minunată, cum n-ai auzit vreodată. Cerașule prea bun, ce să facem noi acum? Unde îl putem găsi ca să-l preamărim? Păstorașilor iubiți, voi cu mine să veniți, să vă duc la Betleem și minunea să o vedem. Într-un grajd sărac pustiu s-a născut noaptea târziu, un copil frumos, frumos, ce din soare parcă-i scos. Haide, iute, frățioare, să vedem minunea mare și să mergem la Betleem, pe Mesia să vedem. Îndemnat, cioplit de dorul de-aș vedea Mântuitorul, păstorași în grabă mare vin la prunc ca să se închine, lăsând paza oilor pe seama dulăilor. Copilar ceresc plăpânt, bine ai venit pe pământ, ești sărac la fel ca noi, ciobănași de la oi. Oameni buni, intrați la noi, dar sunteți acasă la voi, chiar în peștera de oi, cum de ați aflat și voi, că pruncul e aici la noi. Ți-am adus un merșel, poți să te joci cu el. Am o pâine mare în trai, să te dau ție, ia-o toată. Alte daruri nu avem, dar cu mare bucurie, inima dar te dăm pe vecea ta să fie. Și păstorii îl înconjoară, jos își pleacă fruntea lor, în genunchi îl adoră cu al lor suflet iubitor. Tatăl Sfânt de bucurie a lăsat pe cer să fie stea mândră ce s-a ivit, strălucind din răsărit. După strălucirea ei, au pornit magii cei trei și au adus ca să îl mângâie aur, smirnă și tămâie. Steaua în cer când am zărit, îndelung am cântărit, întrebându-ne toți trei care-o fi secretul ei. Steaua asta de pe cer, de el este un mister, de fapt ne-a auzit chiar acum s-a împlinit. Steaua de la răsărit, pe cer noi am zărit, când deodată prin mister s-a ascuns din nou în cer. Pentru asta vrem să știm, nu cumva în Ierusalim s-a născut un nou împărat, Mesia cel așteptat, că am venit să-l adorăm, darul scumpe să-i dăm. Smirle și tămâie. Când a auzit Irod că se vorbește în norod despre un nou împărat născut la el în regat și că magii au venit, tocmai dă prin răsărit să-l vadă, să îi se închine, s-a umplut de amărăciune și a chemat la el îndată toți înțelepții deodată, ca să-i spună să cunoască unde avea să se nască Mesia pe care poporul își așteaptă Mântuitor. Ce mi-aud urechile? Care-mi sunt veștile? Noul împărat apare în fața lui Irod cel Mare? Nu se poate, nu se poate. Acum îl trimit la moarte. Liniștește, împărate, liniștește, împărate. Nu oare de-abia născutele mii și plăpână. Liniștește, împărate, liniștește, împărate. Nouă ore de-abia născutele mii și plăpână. Sătan, soldat norod, cum crezi tu că am să pot, eu magnificul Irod, să domnesc netulburat, când mă simt amenințat de un rege salvator, așteptat de atât popor? Fii liniștit, împărate. Da, exact, e ca un cui, amenințat de mâna lui, dar îl aflu eu curând și la moarte îl trimit, și la moarte îl trimit. Tu mai ții minte că am uitat unde e locul indicat, cum a prezis Isaia că se va naște Mesia? La Betleem, împărate. Da, la Betleem, acolo să încercăm. Și atunci Irod în ascuns a dat magilor răspuns
să meargă la Betleem după cărților îndemn și acolo cu amănuntul să cerceteze ținutul și acolo de undeva, dacă îl vor afla, pe împăratul nou născut, după care au venit să-i trimită și lui vestea ca și el să îi se închine. De ce oare n-au venit cei 3 crai din răsărit să spună de la aflat pe împăratul căutat? Oare m-au tras pe sfoară, strecurându-se din țară? N-au venit să dau de veste, la Betleem ce este? Apoi magii au pornit pe un alt drum, ocolit, înapoi în țara lor cu al cămilelor sobor. Pentru mine e o cară, un nou rege în asta țară, dar o poruncă criminală. Pleacă soldați și omoară tot ce-i prunc în această țară, astfel singur să fiu, că împăratul nou nu-i viu. Nu privi cum lumea plânge, cum și-o inima și-o frânge. Tu de mine să asculți, ordinul să le execuți. Să nu scape niciun prunc de la jar și de la moarte. Ai înțeles, ui mei soldate? Ce, dar nu ai plecat? Scoală-te, ia pruncul și pe mama lui, fugi în Egipt, rămâi acolo, că Irod vrea să-l omoare. Ce ne facem noi acum? Ia auzi că Irod cel crud vrea ca toți să fie spintecați, toți pruncii nevinovați. Iosipe, să nu te temi, noi pe Domnul îl avem. El pe prunc îl va salva dacă lui ne vom ruga. Dumnezeule preasfânt, ai milă de micul prunc și ascultă ruga noastră, scapă pruncul de năpastă. Dragi creștini din toată zarea, copii, tineri, oameni mari, pruncul sfânt din Betleem ne așteaptă să-l vedem, cu toții să-l adorăm, inimile în dar să-i dăm. Amin. Bravo.